de la chestia asta, umanitatea se pare că a avansat. Dar nu foarte tare. Pentru că, deși am plecat de la celulare și am ajuns la pliabile, între timp, formatul de telefon care rezistă de foarte multă vreme este barphone-ul. Și la capitolul barphone-uri, acolo e bătaia peștelui. Alea sunt cele mai vândute pentru că pe astea se pare că le vreți și voi. Producătorii așadar se bat la puține lucruri când vine vorba de specificații și la variații. Încearcă să ofere cel mai bun telefon pentru cei mai mulți. Iar cel mai bun telefon pentru cei mai mulți, sau cel puțin cel pe care îl doresc cei mai mulți, pare a fi ăsta, formatul ăsta de telefon. Cel mai dorit de la Apple este aparent anul acesta un Pro Max. Pentru că deși am un R pe masă și mă așteptam să aibă un pic mai mult succes, se pare că nu vă satisface bateria. Și probabil numărul de camere, ăsta e pe stoc tot timpul, la ăsta este listă de așteptare. La portocaliu am auzit că lista de așteptare se duce la peste 2-3 luni, mi se pare enorm. E valabil și la alți producători. Aud același lucru despre S25 Edge versus S25 Ultra. Oricum nici Ultra nu rupe norii la vânzări, pentru că e competiție mare pe zona de Android, care devin și ele din ce în ce mai bune. Un alt trend care mie îmi place este dispariția ecranului curbat. Acum avem ecrane plate peste tot. Cel mai bun Android însă de anul ăsta mi s-a părut până acum Google Pixel 10 Pro XL, cu bara asta de camere, care aparent după aceea m-a inspirat și pe alții, dar un design plat, materiale de foarte bună calitate și o experiență extrem de fluidă. Cu toate astea, Pixel nu pare a fi în top pentru că, din nou, aparent nu punctează suficient de bine la baterie. Pentru mine este ok, dar nu este în vârful listei de cumpărături pentru mulți dintre cei care poate se uită aici. Așadar, se pare că nu vreți telefoane subțiri cu baterie mică, vreți destul de multe camere, însă atunci când vine vorba de lucrurile pe care oamenii chiar și le cumpără, s-ar putea să conteze destul de mult, așadar și prețul. Să recapitulăm. Design plat, baterie mare, multe camere. După ce s-a uitat la toată lumea, se pare că cei de la Oppo au zis, nicio problemă, le punem noi pe toate într-unul. Și au pus tot ce v-am arătat mai devreme într-un singur device pe Android. Acesta este Oppo Find X9 Pro. În loc să-i facem un unboxing, că nu prea avem la ce, în anumite piețe vine cu un încărcător, aici vine doar cu un cablu și cu un adaptor din asta OTG. Destul de drăguț, dar nu știu la ce puteți să-l folosești. Probabil pentru a-ți muta chestiile de pe un alt device. În rest, telefonul pe care îl vezi aici, cred eu totuși că merită atenție. O mică observație în legătură cu marca. În anumite piețe din Asia, Oppo este numărul 1 la vânzări de telefoane premium. Este adevăratul competitor pentru Apple, nu Samsung. Cu toate astea, la noi pare încă un brand de rezervă sau o alternativă. Nu-i treaba mea să le vând telefoanele, e treaba lor. Treaba mea este doar să vă spun ce mi s-a părut mie interesant. Așadar, astăzi vorbim despre un telefon care a venit, cel puțin teoretic, să strice liniștea celor mari de la noi din piață. Eu cred că o să reușească după ce o să auzi specificațiile, bateria și prețul. Așadar, hai să vedem împreună în minutele care urmează Oppo Find X9 Pro. Pe care, atunci când l-am văzut prima dată prin leak-uri și prin poze, am zis, ok, încă un flagship chinezesc, încă o clonă de iPhone, dar după ce îl ții în mână, îți dai seama că parțial am avut dreptate. Dar e mai mult de atât. Pentru că ce vezi aici este genul ăla de telefon care combină exact ce ți-am zis mai devreme. Are cea mai mare baterie pe care am văzut-o până acum pe un astfel de telefon, cel puțin la dimensiunile astea, sub 202 grame undeva pe acolo, ecran excelent, și camere serioase de top de 2026. Toate astea fără să coste cât un laptop de gaming sau cât aproape jumătate din ăsta. Hai să vedem totuși dacă merită atenția ta sau e doar încă un wow pe hârtie la specificații. La primul contact vedem un telefon care este plăcut de ținut în mână. Aceeași strategie, același tip de tăietură, doar că are niște canturi un pic mai drepte. Aproape aceeași poziționare la butoane, unele dintre ele noi pe un Oppo.
Telefonul este însă compact. Este un pic mai mic decât un 17 Pro Max, dar un pic mai mare decât un 17 Pro. E fix între ele. Bine, e aproape cât ăsta mare. Uite, vezi, dacă îl pui lângă iPhone, are decupările astea de antenă. Deci, eu nu cred că ăsta are remote în continuare, Air Blaster. Incredibil. Deci, chestia asta de aici, nu o să-ți vină să crezi, Oppo încă pune emițător de telecomandă. Trebuie să ai un diferențiator, nu? Și apropo de chestia asta, în partea de jos, sertarul pentru SIM, microfoane, difuzor, iar butonul acesta Snap Key-ul, care este un fel de action button, este pe stânga. Butoanele de volum sunt însă pe dreapta. Și uite și tu, butonul de cameră e în același loc. Diferența importantă la butonul ăsta de cameră este că pentru a deschide camera trebuie să dai de 2 ori și nu poți să dai tap, trebuie să apeși. Este un buton cu răspuns haptic, dar trebuie să-l apeși și apoi pentru a declanșa apeși o dată. Asta e chestia. Dacă este să-l compari, uite, ca gabarit cu Pixel 10 Pro XL, parcă seamănă un pic mai mult la design cu el. Are aproape aceleași dimensiuni. Este aproape 1 la 1, doar că în loc să aibă camera bar, are, nu știu, camera square. Habar n-am cum să zic la chestia asta. Pe mine asta încă o dată mă surprinde faptul că, deși l-au pus descentrat așa, arată bine și stă bine pe masă. Însă, prin comparație cu un telefon slim, diferența este evidentă. Visăm la telefoane subțiri, dar oamenii dau în continuare banii pe telefoane la care bateria chiar ține toată ziua. Pentru că am mai explicat chestia asta pentru Air. Vei umbla după tine cu chestia asta dacă ești un utilizator un pic mai heavy. Asta e adevărul. Dar se simte parcă mai ușor și mai bine echilibrat. Canturile mai drepte, mai tăiate, mi se pare că îl fac mai grippy. Carcasa, evident, se simte solidă, n-ai cum să greșești cu aluminiu unibody, iar materialele sunt exact ce trebuie. Da, încă o dată, aluminiu rece, mat, la fel sticla mată pe spate, care nu alunecă și nu prinde amprente. Culorile, de asemenea, mi se par bine gândite. Ai negru sobru business și elegant dacă asta vrei, dar griul ăsta mie mi se pare mai tehnologic așa. Roșul velvet o să arate spectaculos dacă îți dorești un telefon care să iasă în evidență. Nu l-am văzut încă de aproape, sunt tare curios. Camera de pe spate este însă discretă. Diferența față de ceilalți este că i-au pus-o aici într-un colț, fără bumpuri, fără bară, fără platou. E un detaliu pe care poți să-l apreciezi sau nu și stă pe masă fără să se ducă stânga-dreapta. În plus, rezistă la praf, ploaie, chiar și la jeturi de apă, deși nu renunță la sertarul de SIM. Poți să-l scapi așadar în chiuvet în duș și nu o să-ți bată inima prea tare decât dacă îi spargi ecranul sau îi îndoi canturile, pentru că aluminiul este un metal un pic moale. Snap Key-ul, chestia asta de aici, este o surpriză plăcută. E un buton programabil pentru funcțiile rapide. Parcă am mai văzut pe undeva abordarea asta cu tot felul de funcții, până și meniul arată familiar. Poți să faci ce avem aici. Hai să o luăm de la prima. Mind Space, Sound and Vibration, Do Not Disturb, să deschizi camera, Torch, Recorder, Translation sau No Action. E o idee simplă, dar foarte utilă, da? Nu mă deranjează că am văzut-o până acum prima dată pe un iPhone, m-aș bucura să o ia cât mai mult și mai au și alte câteva chestii la care s-au inspirat, ți le arăt un pic mai încolo. Acum vreau să zic despre ecran. Ăsta este unul dintre punctele forte, mai ales pe acest telefon. Eu cred că s-au dus bine la 6,59 inch în diagonală, cu acest AMOLED, este plat, 120 de Hz, luminositate până la 3600 de niți. Poate fi exagerat de luminos, nu recomand să-l dai atât de tare. Dar îl vezi perfect chiar și în soare puternic, nu știu cine o să uite la el doar în soare puternic. Marginile însă ecranului sunt simetrice și foarte subțiri, sunt cele mai subțiri de până acum pe un Oppo, undeva sub 2 mm am impresia. Reproducerea culorilor însă e naturală, nu e saturată inutil, iar refresh-ul ăsta constant face totul fluid. De la scroll până la jocuri, inclusiv tranzițiile arată bine. Am mai observat o chestie: când scazi luminozitatea, inclusiv saturația culorilor scade. Un alt detaliu important e un display fără flicker sesizabil. Are 3840 de Hz PVM. Ce înseamnă asta? Nu o să-ți obosească ochii seara, mai ales că poate să coboară până la un nit, adică o să fie luminos exact ca o lumânare. Deci
e atât de întuneric. Acum el încă are ecranul aprins, dar aproape că nu se mai vede. Aproape că nu mai vezi nimic pe ecran. Foarte tare. Și senzorul ultrasonic de amprentă este excelent, rapid, precis, este ce trebuie. Mi-aș plăcut totuși să fie pe cant. Din păcate, sau din fericire, pe cant am acum buton de cameră, iarăși într-un loc pe care poate l-ai mai văzut. Îți spuneam de unele chestii de software. Uite, spre exemplu, dacă țin apăsat aici, dacă mă duc în cameră, uite, vezi, are și chestii drăguțe. Când apăs, vezi animația asta simpatică? Dar dacă cauți chestia asta cu scroll-ul, spre exemplu, tap-tap și apoi să faci zoom, încă nu funcționează. Deci butonul ăsta este un pic îngropat, dar seamănă, încă o dată, izbitor cu cel, evident, de la Apple, dar nu face același lucru, pentru că, dincoace, dacă țin un pic apăsat, mi se deschide un meniu în care pot să fac lucruri. O să trec între camere, sau pot să trec între moduri, să schimb zoom-ul și așa mai departe. Aici deocamdată faci doar astea două chestii, cel puțin astea le-am găsit eu. La capitolul alte chestii de inspirație internațională, Vehicle Motion Alerts, adică acele motion cues care rămân active pe ecran. Chestia asta ar putea să se dezactiveze automat, deocamdată este implementată ceva de felul ăsta. Uite, arată cam... Dacă pornesc, o să am aceste punctulețe albastre care, în funcție de cum mă mișc, se vor mișca și ele pe ecran. Deja cei de la Apple au dus tehnologia la nivelul următor, au și mai multe punctulețe care se amestecă pe imagine, iar implementarea mi se pare utilă pe orice telefon. Acum, nu sunt primii ei cei care au copiat această idee. Mă bucur că am văzut-o și pe Honor Magic V5. Vreau să văd pe toate telefoanele. Este o idee mică, dar cu sens, care te poate ajuta să nu mai fie rău, mai ales dacă stai cu ochii în telefon în loc să te uiți pe geam în mașină. Nu poți să obligi oamenii să uite doar pe geam. Fiecare decide pentru el, dar răul de mișcare este o problemă pentru mulți dintre noi. Ok, hai să vorbim despre performanță. Sub carcasă avem Mediatek Dimensity 9500. N-am mai auzit de mult de un Mediatek puternic, ăsta e pe 3 nanometri. Pe scurt, foarte rapid, mai rapid decât ai putea să ai nevoie. Și nu știu cât de tare o să facă diferența în AI, acolo ar fi diferența față de Snapdragon-ul ăla Elite, are aproape 4 milioane de puncte în Antutu. În realitate, AI-ul local pe telefoane este încă teorie. Chiar dacă are 12 sau 16 GB de RAM și mai poate lua încă vreo 8-10 din stocare UFS 4.1, așa poate să ruleze orice aplicație fără ezitări, da? Poate să meargă super repede. Se va descurca însă cel mai bine în jocuri. De ce? Pentru că are răcire internă. Are o răcire internă cu o cameră de vapor uriașă care poate să țină temperatura sub control fără probleme. Nu o să simți throttling nici după sesiuni de gaming intens, deși nu știu dacă o să ții neapărat un Find X9 Pro doar pentru jocuri, dar e bine să știi că poate. Sistemul de operare este iarăși o veste bună. ColorOS 16, bazat pe Android 16, este mai curat și mai bine optimizat decât versiunile anterioare. Are un pic mai puțin bloatware. Oppo a mai tăiat din animațiile inutile, a mai introdus ceva funcții de AI care chiar ajută. Ai recunoașterea rapidă a conținutului, o chestie pe care am mai văzut-o evident și la alți producători, o integrare mai profundă cu Gemini, transcrierea audio și inclusiv un link boost care ține semnalul chiar și în lift ZK. Sunt curios să văd cum va funcționa chestia asta într-un test mai detaliat. Da, Mediatek nu este Snapdragon, am zis chestia asta, dar diferențele reale eu cred că sunt aproape invizibile. Nu o să-și dea seama 99% din utilizatori de vreo diferență de genul ăsta. Deja facem procesoare de telefoane suficient de multă vreme încât să mai apară diferențe sesizabile. O să recunoști ecosistemul ColorOS, mai ales în zona asta de tools. Aici este partea de traducere, care teoretic se poate întâmpla inclusiv local. Tocmai de ce avem nevoie de procesoare din ce în ce mai rapide pentru chestia asta și pot să fac traducere inclusiv față în față, o chestie foarte utilă, sau pot să scanez cu camera. Sunt lucruri pe care le ai deja și în Google Translate, dar și producătorul și le pune aici. Poate traduce automat inclusiv pagini de internet atunci când navighezi pe niște site-uri din alte țări. Alte lucruri în zona asta, mai am documente, My Files, note, acest AI Studio, telecomanda, busolă. Vă spuneam că e un pic de bloatware, dar unele s-ar putea să-ți fie de folos. Există inclusiv un buton pentru screen lock pe ecran dacă nu vrei să apeși butonul. More apps. Netflix, LinkedIn și Spotify, evident, în parteneriatele alea. Instagram și TikTok au venit preinstalate, inclusiv o aplicație de muzică
pe care nu am cerut-o. Așadar, ColorOS este încă aici, dar interfața, vă spuneam, mi se pare curată și fluidă. Îmi place cum se mișcă, partea de căutare este în bara de jos, cel mai repede îmi găsesc oricum chestiile care mă interesează prin căutarea asta. Partea de gaming este destul de bine rezolvată. Aici o să-ți vezi jocurile și intră în acest mod de jocuri în care îți va da puterea maximă a procesorului, îți poate ajusta automat rezoluția. Asta este o chestie folositoare pentru că de multe ori rezoluția și rata de refresh variază în timpul utilizării tale. Tu nu o să stai tot timpul cu ecranul la rezoluție maximă. Ia uite, display, screen color mode, aici setezi culorile, font, mărimea fontului, display size, dar trebuie să te apuci să cauți un pic, pentru că la Screen Resolution tu vei fi pe standard. Dacă vrei să scori rezoluția maximă de 2772 pe 1272, va trebui să apeși aici. Și cei de la Oppo te încurajează să o lași pe rezoluția un pic mai mică, care sunt Full HD+, pentru longer battery life. O să las la rezoluția maximă, îmi place să mă bucur că am dat banii, nu? Iar la partea de Screen Refresh Rate, acest Auto Select iarăși o să-și facă automat scroll-ul, pentru că dacă lași pe auto o să coboare chiar până la 1 Hz, dar în mod normal o să stea la 60 și o să treacă în 120 de Hz mai mult în jocuri în realitate. Tocmai de aceea las-o pe Auto Select sau din nou, dacă vrei să scoți maximum specific, dai pe High sau în funcție de aplicația pe care o folosești, poți să-i zici pe care din ele vrei să-ți o ține în 120 de Hz. Spre exemplu, poate vrei Chrome-ul la 60. S-ar putea să n-ai nevoie de 120 de Hz, dar cel mai probabil o să o lași pe auto. Pentru partea de test am vrut să-ți arăt cât de fluid poate să fie și da, acest Dimensity împreună cu acest ecran, fără stres, evident, mai ales că am atât de multă baterie încât nu mă stresez. Camera e clar partea de care Oppo pot fi mândri pentru că au pus ce aveau mai bun. Avem 3 senzori de 50 de megapixeli în colaborare cu Hasselblad. Pe principal, pe ultra-wide și un teleperiscopic cu zoom optic 3x într-o carcasă altfel destul de compactă. Avem senzorul principal LIT 808, mare, cu diafragmă f1.6, care aduce cu el, evident, mai multă lumină și un nivel de detaliu foarte bun. Culori naturale, balans de alb corect și, lucru rar, pozele nu arată procesate excesiv. Dar mare atenție, avem foarte multă fotografie computațională aici, pentru că procesorul acela lucrează împreună cu senzorul, altfel foarte bun. Ultra-wide-ul are și el autofocus și poate face macro de pe la 3,5 cm. Asta înseamnă detalii reale, nu doar marketing, e o veste bună. Zoomul optic e clar și stabil până la 6x fără pierderi majore. Practic ai 3x optic, până la 6x spune că e fără pierderi, care are de unde să decupeze din senzor. Pe video, iarăși, vești bune, filmează 4K la 120 de frame-uri pe secundă, încă o dată exact ca un iPhone, cu Dolby Vision și chiar în log. Deci materiale care pot fi editate serios după aceea în producție, le poți adăuga culori și așa mai departe. Stabilizarea este bună, chiar excelentă și din mers. Și are un mod motion photo inteligent, unde poți extrage cadre din clipuri fără pierdere de calitate. Din nou, partea de AI de care îți spuneam. Așadar, un modul de cameră echilibrat. Nu unul care să te impresioneze doar prin numere. Aici se simte colaborarea cu cei de la Hasselblad, mai ales pe partea de color science, felul care se face colorizarea, să nu pară agresivă. Dar, pentru un telefon, este mai mult decât un telefon. Poate fi o sculă nu doar pentru vacanțe, este și pentru creatori. Hai să aruncăm totuși o privire foarte rapidă în zona de cameră. La cât de mare este senzorul de față, așa arată pe 2x, așa arată pe 1x, așa arată pe 0.8. E ca și cum aș avea 3 camere dintr-un senzor frontal masiv pe care l-au pus aici și văd inclusiv această chestie pe care scrie Pro XDR, așadar am inclusiv HDR, iar reprezentarea culorilor chiar nu este rea deloc în condițiile astea de aici. Nu mă face nici blond, nu-mi schimbă nici skin tone-ul, dar nu mă face nici mai brunet decât sunt. E o cameră onestă. Se laudă ei cu o chestie de macro și am vrut să mă conving de o chestie. Senzorii ăștia noi de care v-am spus sunt atât de buni încât uite cât de bine arată un 6X. Deci m-am dus foarte aproape și chestia asta arată aproape ca o poză cu DSLR. Asta e pe 3X, asta e pe 2X, asta e pe 1X și asta e pe macro. Pe macro este prima dată când un telefon își dă seama că iarba mea este artificială. Se văd striațiile din plastic.
Le-am mai văzut până acum? Nu le-am mai văzut, e prima dată. Asta mi se pare cea mai avansată cameră de macro care a ajuns pe masa mea și detaliile sunt excelente. Mie mi se pare că avem în sfârșit senzorii aia de Ultra de pe la Vivo, același grup, au ajuns pe acest telefon în sfârșit în Europa și calitatea aceasta a imaginii mi se pare foarte bună. O să mai fac eu câteva poze pe la exterior, însă ce mă interesează este cum se vede și se aude. Am început filmarea pe față în 0.8, dar mă lasă să dau zoom. Pot să dau și mai mult zoom. În momentul ăsta mă filmez cu camera frontală în 4K 60 și inclusiv stabilizarea și compensarea este surprinzător de bună. Am mai văzut noi așa ceva pe video pe o cameră frontală? Încă nu. Sunt pe 0.6, 1, 2, 3, 6. Și zoomul, ce tare, am dat pe 0.6 și trecerea de pe o cameră pe alta nu este rea deloc. Tranziția este destul de smooth între camere. Ia să vedem cum se descurcă și cu HDR-ul. Zona mea umbrită de aici din grădină. Bine rezolvată. Cred că se califică în momentul ăsta la una dintre cele mai bune tranziții de pe o cameră. Și împotriva luminii, iarăși, compensarea este foarte bună pe HDR. Așadar, poți să faci și filmări, dar și un pic de vlog, lucru pe care îl aștepți. Însă, diferențele importante sunt partea de 120 de frame-uri pe secundă în 4K și partea de tranziții între camere. Din nou, necesită un test mai detaliat, dar eu sunt mulțumit. Dar dacă am vorbit despre vacanță, dacă vei face multe poze, o să intereseze partea care m-a surprins și pe mine cel mai mult. Ne ducem deja la limitele maxime de baterie care pot fi puse pe un telefon. 7025 de mAh pe tehnologie silicon carbon. Asta ce înseamnă? Că ține 2 zile și promite 80% din capacitatea inițială după 5 ani. Eu folosesc deja de 1 an pe un pliabil silicon carbon și duce. Asta înseamnă o durată de viață aproape dublă față de ce vedem acum pe majoritatea telefoanelor. Tocmai de aceea, silicon carbon pe baterii blană. Încărcare rapidă, cei de la Oppo sunt campioni oricum, 80 de W pe cablu, 50 de W wireless și 10 W reverse pentru alte device-uri. Dacă auzi alți producători, așadar că se laudă cu încărcare de 50% în jumătate de oră, aici o avem în 15 minute. Adică exact timpul când, nu știu, bei o cafea repede înainte să pleci de acasă, în jumătate de oră deja ai mai multă baterie decât pentru toată ziua. Eu cred că îți ajunge și jumătate de baterie pentru o zi. Dacă vrei încărcarea aia însă super rapidă, încă o dată, nu ai încărcătorul oficial în cutie, în Europa o să dispară din cutii, e momentul ăla în care te pot încuraja să arunci o privire pe gb.ro, unde chiar avem încărcătoare bune cu care și noi le-am încărcat în perioada de testare. Dacă vrei să-i dai, știe și Power Delivery, dar pe sistemul lor SuperVOOC poți să ajungi la viteza maximă. Apropo, îl butonez de azi dimineață, sunt la 97% la baterie. Hai să vă arăt un pic meniul de baterie. În Balance Mode am 31 de ore, în Power Saving 33, High Performance 29. În Super Power Saving Mode 36. Încă nu are toți algoritmii actualizați, eu cred că se poate duce chiar mai departe de atât. Când ziceam de Custom Charging Limit, aici trebuie să te duci să pui limitarea. Recomandarea mea este cu o baterie atât de mare, da, poți să-l ții la 80% dacă ai de gând să ții telefonul mai mult de 2 ani. Pentru că în primii 2 ani eu nu cred că vei simți vreo diferență importantă. Dacă îl încarci la 90 sau chiar 100%. Eu l-am chinuit pe acest Honor Magic V3 cu baterii de silicon carbon încărcat aproape tot timpul la 100% și încă nu dă semne de oboseală. Deci tehnologia asta de baterie este mai bună decât ne așteptam cu toții în lumea reală, dar încă o dată, dacă este telefonul pe care ai de gând să-l ții în anduranță, accesează acest meniu aici. Așadar, hai să tragem niște concluzii. Eu cred că cei de la Oppo, da, au atins bine partea de echilibru la telefoane lansate în 2025. Avem un telefon cu o dimensiune potrivită, autonomie excelentă, camere versatile și un ecran care te face să uiți de flagship-urile tradiționale sau cel puțin nu te face să simți lipsa că ai dat banii pe un telefon un pic mai accesibil, deși nu e ieftin. Și nu e perfect. Designul pare un pic safe, ColorOS în care zone unde pare un pic aglomerat, dar per total e un telefon bun. E o surpriză plăcută. Dacă este să-l comparăm rapid cu, vă spuneam, 17 Pro Max, uite și tu la ele, compară-le. Par făcute cam în aceeași fabrică la capitolul calitate.
Dar, ok, 17 Pro Max pare un pic mai rafinat, dar are baterie mai mică, deși este mai mare. Acum, o să țină mai mult, trebuie să testez chestia asta în viața concretă, pentru că Apple știe foarte bine cum să eficientizeze consumul pe partea de software. Galaxy S25 Ultra e mai scump și e mai mare și nu am acces la el, așa că nu pot să-l compar mai în detaliu. Huawei Pura 80 are camere comparabile, dar ăla nu are Google. Însă camerele de pe Pura rămân top. Trebuie să spun chestia asta. Dacă vrei cele mai bune camere, sunt în continuare la Huawei. Sunt foarte curios însă de Honor Magic 8 Pro, care e apropiat ca hardware, dar până nu-l testez nu mă pronunț, da? Aștept să văd că acolo rămâne bătălia, pentru că aceștia sunt ultimii mari jucători în această piață care vor veni pe sfârșitul de an. Și acum ajungem la preț. Vă spuneam că prețul nu o să fie așa de șocant cum a fost la celelalte, dar încă o dată, nu e ieftin. Începe de pe la vreo 700 de euro, să zice, spre 900. Și la banii ăștia este greu de bătut de competiție. Oppo Find X9 e un telefon care îți demonstrează că poți să ai și performanță, autonomie, cameră serioasă, sub 1000 de euro, fără să îți vinzi un rinichi. Acum, trebuie să-l testăm mai în detaliu și să vedem cum se comportă după o perioadă de utilizare, pentru că am mai văzut unele mici chestii de software care mă mai agasează. De exemplu, unele animații nu se potrivesc cu butonul, dar am pățit același lucru și pe iPhone. Imediat după perioada de lansare, e mai bine să mai aștepți un pic până când se actualizează software-ul. Mai ales pe partea de video vreau să văd și care e autonomia reală, dar pentru moment. Așadar avem un flagship killer, trebuie să spun chestia asta, deși este și el un flagship, însă pentru Oppo. Deci, dacă vrei un Android echilibrat, care nu te lasă la baterie, eu cred că poți să-l pui pe listă. Sincer, m-aș bucura să văd mai multe telefoane făcute în stilul ăsta. Asta e direcția pe care oamenii o vor și da, pot să o apreciez și eu. Mie îmi plac alea mai subțiri, dar nu știu, oare dacă era mai subțire și cu baterie de 5000 l-aș fi luat? Eu cred că da. Mă opresc însă aici cu primul contact, dar m-aș bucura să aud de la voi la comentarii ce ați vrea să detaliem încă o dată în testul detaliat, care sper eu să vină în curând. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Poate alegi să devii membru nostru și să susții munca noastră. Testele acestea sunt independente, sunt doar părerea noastră și tocmai de aceea te chemăm alături de noi ca să le facem și mai bune. Numai bine!